Bună să ne fie inima, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi, a războiului din Ucraina, sunt: Donald Trump spune că Putin nu va pune capăt războiului pentru că crede că va câștiga, spun analiștii de la Wall Street Journal. Hackerii militari ruși au atacat logistica NATO. Rusia raportează un atac masiv cu drone. Ucraina va propune Uniunii Europene săptămâna viitoare sancțiuni mai dure împotriva Rusiei, după ce sancțiunile americane sunt respinse, relatează Reuters. La final vă prezint, așa cum știți, hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și ale analiștilor Deep State. Donald Trump spune că Putin nu va pune capăt războiului pentru că crede că va câștiga. Acest lucru a fost declarat către analiștii Wall Street Journal, The Wall Street Journal, citând 3 persoane familiarizate cu conversația. Trump a recunoscut luni, 19 mai, într-o convorbire telefonică cu liderii europeni, că liderul rus, Vladimir Putin, nu este pregătit să pună capăt războiului din Ucraina, deoarece consideră că este în câștig. Mărturisirea a confirmat ceea ce liderii europeni crezuseră de mult timp despre Putin, dar au auzit-o pentru prima dată de la Trump. De asemenea, contrazice declarațiile publice ale lui Trump, în care acesta a susținut în repetate rânduri că Putin își dorește cu adevărat pacea. Vă dați seama cum e și ăsta? Cum e și Trump? Odată zice așa, odată zice așa. Mai cunoaștem noi niște propagandiști români, propagandiști ai Rusiei în România, care fac la fel. Dar oamenii nu-și dau seama de jocul lor dublu și murdar. În ciuda acestui fapt, Trump nu a fost de acord cu cerințele președintelui ucrainean Volodymyr Zelensky și ale liderilor europeni de a intensifica presiunea asupra Rusiei. Deci n-a fost de acord, în ciuda acestui lucru. Ce fel de om ești tu, Donald Trump, care odată zice așa, odată zice așa, deci minți și nu vrei să participi, să ajuți Ucraina? Păi, nu știu, poate că ești un agent cel puțin de influență al Rusiei. Duminică, înaintea unei convorbiri de 2 ore cu Putin, Trump a vorbit cu liderii europeni și a spus că ar trebui impuse sancțiuni dacă Rusia refuză să înceteze focul. Da, spune că ar trebui, dar el de fapt nu face. Totuși, luni și-a schimbat din nou poziția și nu era pregătit pentru astfel de acțiuni. Hackerii militari ruși au atacat logistica NATO. Iată ce se întâmplă, oameni buni, când Rusia este lăsată să zburde pe tarla. Un grup de hackeri, finanțați de statul terorist rus, aș adăuga eu, a efectuat un atac cibernetic la scară largă împotriva companiilor de logistică și tehnologie implicate în furnizarea de ajutor internațional Ucrainei. Cel puțin 13 țări, membre NATO și Ucraina, au fost atacate. Raportul de analiză al Agenției pentru Securitate Cibernetică și Securitatea Infrastructurii, probabil europene, spune că, conform raportului, începând cu sfârșitul lunii februarie 2022, o unitate a GRU rusească, Centru 85 de Servicii Speciale, unitate militară 26165, cunoscută în comunitatea securității cibernetice și sub numele de Fancy Bear, Forest Blizzard sau Blue Delta, și-a intensificat semnificativ operațiunile cibernetice împotriva infrastructurii occidentale. Principalele ținte ale campaniei au fost companiile de logistică, întreprinderile IT și infrastructura de transport care asigură coordonarea, transportul și livrarea ajutorului extern către Ucraina. Actorii au atacat companii asociate cu următoarele sectoare din țările membre NATO, Ucraina și organizații internaționale: industria de apărare, transport și centre de transport,
adică porturi, aeroporturi, industria maritimă, controlul traficului aerian și servicii IT. De asemenea, s-au înregistrat recunoașteri în legătură cu cel puțin o companie implicată în producția de componente pentru sistemele de control industrial, în special pentru controlul feroviar. Una dintre țintele prioritare ale hackerilor ruși a devenit documentele de transport maritim, în special informațiile despre numerele trenurilor, avioanelor și containerelor care arată exact ce se îndreaptă spre Ucraina și când. Raportul susține că mii de camere IP de la punctele de trecere a frontierei și la nodurile feroviare au fost confiscate, oferind serviciilor secrete rusești posibilitatea de a monitoriza convoaiele de ajutoare în timp real. Atacurile cibernetice au afectat cel puțin 13 țări, inclusiv Republica Cehă, Germania, Polonia, România, Ucraina și Statele Unite. Deci cu asta se ocupă rușii. Da, eu zic că și noi ar trebui să atacăm Rusia, nu militar, ci cibernetic și economic. Iar economic vedem imediat ce vor să facă europenii. Rusia raportează un atac masiv cu drone. Rusia relatează că dronele ucrainene au atacat teritoriul rus toată noaptea și în ziua de 21 mai. Sursa informației: Ministerul Rus al Apărării, agenția medie rusă TASS și canalul Baza Telegram. Dimineața, Ministerul Apărării a anunțat că a doborât 150 de drone ucrainene, Ministerul Rus al Apărării. În timpul zilei, agenția a raportat că a distrus alte 100. Majoritatea dronelor au fost doborâte deasupra regiunii Oriol. Acolo o fabrică de semiconductori pentru apărare a luat foc în urma atacului. În regiunea Moscovei, 27 de drone ar fi fost doborâte. Acolo aeroporturile Domodedovo și Zhukovski și-au suspendat operațiunile de mai multe ori pe zi. Ia să vedem ce s-a întâmplat. Вот, и до нас начали долетать. Da? Mai departe, în regiunea Lipetsk, internetul mobil a fost deconectat din cauza unui atac. De asemenea, au existat întreruperi ale comunicațiilor la Moscova, regiunile Voronezh și Tula. Din ianuarie până în mai 2025, adică în ultimele 5 luni, aeroporturile rusești și-au suspendat operațiunile de cel puțin 217 ori din cauza amenințării atacurilor cu drone ucrainene. Și acum discutăm despre ziua 1184 a războiului din Ucraina. La data de 22 mai, rușii au pierdut 870 de militari în ultimele 24 de ore, 4 tancuri, 5 vehicule blindate de luptă, 32 de piese de artilerie, iar lista cu pierderile rusești o vedeți în această imagine. Ucraina va propune Uniunii Europene săptămâna viitoare sancțiuni mai dure împotriva Rusiei după ce sancțiunile americane sunt respinse, relatează Reuters. Ucraina urmează să prezinte săptămâna viitoare un număr mai mare de recomandări Uniunii Europene cu privire la modul în care blocul comunitar poate continua să intensifice presiunea economică asupra Moscovei prin sancțiuni, a relatat Reuters pe 21 mai. Recomandările suplimentare formulate în Cartea Albă vin în contextul în care președintele american Donald Trump continuă să refuze să adopte sancțiuni suplimentare împotriva Rusiei, chiar dacă Moscova continuă să refuze sau să accepte un armistițiu de 30 de zile. The New York Times a relatat pe 20 mai, citând un oficial al Casei Albe, că Trump refuză să impună sancțiuni Rusiei, deoarece acest lucru ar putea împiedica viitoarele oportunități de afaceri și comerț cu Moscova. Trump a declarat anterior că SUA se va alătura partenerilor în impunerea de sancțiuni suplimentare dacă Rusia nu este de acord cu un armistițiu necondiționat. În ciuda numeroaselor amenințări, Trump nu a dus niciodată la bun sfârșit impunerea de sancțiuni suplimentare împotriva Rusiei. Astăzi, în practică, Washingtonul a încetat să mai participe la aproape toate platformele interguvernamentale axate pe sancțiuni și
controlul exporturilor se arată în Cartea Albă potrivit Reuters. Dimpotrivă, aceasta ar trebui să catalizeze Uniunea Europeană să își asume un rol de lider în acest domeniu. Reuters a relatat că Ucraina va propune Uniunii Europene ca blocul comunitar să accelereze confiscarea activelor rusești blocate pentru a le furniza Kievului. Sancțiunile suplimentare propuse ar viza de asemenea companiile străine care asistă Rusia prin utilizarea tehnologiei și prin introducerea unor sancțiuni secundare asupra cumpărătorilor de petrol rusesc. Propunerea de la Kiev vine în contextul în care membrii Uniunii Europene analizează implementarea celui de-al 18-lea pachet de sancțiuni împotriva Rusiei. Și acum trecem la hărțile Deep State pentru ziua de 20 mai. Vedem că s-au actualizat pe ultimele 2 zile și începem cu partea de sud. Partea de sud, așa cum se poate observa, n-au existat modificări ale fronturilor, dar așa cum se vede în această zonă, în zona Pokrovsk, la sud de Pokrovsk, este o zonă însemnată la Novole Andriivka. Putem vedea în această imagine o zonă însemnată care reprezintă, spun eu, în jur de 10 km pătrați, cel puțin 10 km pătrați, care a fost, din păcate, ocupată de către ruși în ultimele zile. Bun. Din păcate, vedem și aici, la Novo-Olenivka, la est de Pokrovsk, vedem o bucată însemnată de teritoriu, nu chiar așa de mare ca și cealaltă, dar tot un 6-7 km pătrați capturați de Rusia. La Toretsk, frontul deocamdată este, așa cum se vede, stabil. La Ceasov Iar de asemenea, așa cum se poate observa în imagine. Dacă mergem mai la nord spre Kupiansk, de asemenea nu vedem modificări ale fronturilor, nici la Kupiansk. La Vovchansk, în zona de nord, nu există modificări ale fronturilor. Deci în cele 2 regiuni au existat niște cuceriri. Rușii au reușit să acapareze în jur de 15-20 de kilometri pătrați în acea zonă. Iar în zona Sumă, observăm că ucrainenii în continuare dețin aceste 2 teritorii care în sumat înseamnă în jur de 15 km pătrați în zona rusească Kursk. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești pentru ziua de 21 mai în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri. Putin a orchestrat probabil o întâlnire cu oficialii regiunii Kursk pe 20 mai pentru a stabili condițiile care să justifice reînnoirea planurilor rusești de a cuceri orașul Sumă și de a anexa ilegal regiunea Sumă. Este foarte puțin probabil ca forțele ruse să poată cuceri orașul Sumă pe termen scurt și mediu, având în vedere incapacitatea demonstrată a Rusiei de a cuceri rapid chiar și așezări mult mai mici din Ucraina în ultimii 3 ani. Și vedem aici Sumă, zona Sumă. Rusia continuă să promoveze narațiunea falsă care acuză forțele ucrainene de neonazism ca parte a eforturilor duble ale Kremlinului de a justifica continuarea operațiunilor ofensive rusești în Ucraina, în ciuda discuțiilor de pace în curs și a pregătirii populației rusești pentru a respinge și de a pregăti populația rusă pentru o respingere rusă a oricărui viitor acord de pace. Rusia continuă să respingă propunerile americane de a stabili un armistițiu în Ucraina înainte de începerea negocierilor pentru a pune capăt războiului. Oficialii ruși stabilesc condiții pentru a refuza implicarea Occidentului în negocierile de pace, pentru a pune capăt războiului Rusiei în Ucraina și pentru ca Rusia să nege independența și suveranitatea altor foste state sovietice.
Serviciile de securitate rusești continuă să desfășoare operațiuni hibride împotriva Statelor Unite și a aliaților săi în pregătirea unui viitor război de amploare cu NATO. Și vedem hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, Tetkino, Belgorod, Sumă, Lugansk, Donetsk, Toretsk, Velika Novosilka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu încheiem materialul nostru de astăzi cu îndemnul, cu rugămintea, dacă ați găsit informații interesante, informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!